Ghivece, rame de oglinzi sau ceasuri de perete sunt doar câteva dintre obiectele prin care un meșter popular din Gurs s-a făcut remarcat în ultimii ani. Bărbatul a prins pasiunea sculpturilor în lemn de la un prieten și de atunci nu mai are stare. Orice ciot sau rădăcină pe care o vede îl inspiră să mai facă o lucrare, iar pe cele care nu le vinde, le face cadou vecinilor. Ceasuri făcute din rădăcină de pom de mărăcine este acesta și acesta este un putrigai de stejar. Gheorghe Curcanu a reușit să-și cucerească vecinii din localitatea gorjană Mușetești cu decorațiunile sale inedite. De la ceasuri făcute din butuci până la ghivece de flori, toate sunt realizate cu multă pasiune, muncă și devotament. Ideea i-a venit de la un vecin care l-a învățat arta sculpturii. Mi-a plăcut foarte, foarte mult ce lucra dânsul. Și m-am dus la el și m-a învățat câte ceva din lemn. Și după aceea am continuat. Lemnele le ia de pe marginea râurilor sau din păduri, iar apoi le transformă în obiecte unicat. Când văd lemn, nu-mi vine ideea pe moment. Atunci eu zic, mă, din asta mi-are și o ramă de oglindă, sau mi-are și un ceas, sau mi-are și un suport de flori. Șlefuirea unui lemn poate dura o zi întreagă, dar rezultatele îl satisfac și îl fac să continue. Foarte multă muncă, trebuie să ai foarte mult timp. De exemplu, la un ceas dintre ăsta, muncești cam 6, 7, 8 ore. Gheorghe este văzut cu ochii buni prin localitate, iar lucrările sale au ajuns la mulți săteni și nu numai. El merge peste tot, prin păduri, prin văi și găsește diferite bucăți de lemn și confecționează obiecte deosebite pe care le donează la prietenii. Mi se par foarte frumoase, migăloase. În primul rând, dacă trebuie să ai răbdare și ca să stai în praful ăla să șlefuiești, e greu. Un ceas realizat dintr-o rădăcină de lemn costă aproximativ 150 de lei.